Bună ziua, dragii mei, vă salut! Bine v-am regăsit pe canalul meu de YouTube, Doroftei Eugen. Aș vrea să vă împărtășesc astăzi câteva gânduri referitoare la ultimul videoclip care l-am postat legat de mortalitatea la albine și care este cauza. Am avut o pierdere din mai multe familii de albine. Cu alte cuvinte, să rezum, am 55 de familii de albine și am pierdut 2 familii. Aceasta este pierderea mea. Din care motiv? Probabil că unii știți, unii nu. Eu consider că a fost o familie mai mică, n-a fost suficient de mare, astfel încât să se încălzească propriul ghem și pe considerentul acesta a pierit. Dar nu asta vreau să vă spun, că am avut doar 2 pierderi din peste 50 de familii, ci vreau să vă spun că am postat acel video pe canal. Unii ați apreciat lucrul acesta dintre apicultori, aici mă refer strict la apicultori, nu la altcineva. Unii ați menționat acolo cauza care ar fi fost, elegant, foarte frumos, mi-a plăcut tare mult, iar unii ați rămas cu aceea mândrie a apicultorului. De ce spun lucrul acesta? Pentru că ați fost chiar ironici și v-ați arătat superioritatea față de ceea ce știți dumneavoastră în apicultură. Foarte bine, mă încântă lucrul acesta, că sunteți pricepuți și descurcăreți, dar nu în așa măsură astfel încât să ironizăm pe ceilalți apicultori. Ce vreau să vă spun este că aici învățăm unii de la alții. Cei care ați ironizat, m-am uitat pe canalele dumneavoastră și am văzut activitățile dumneavoastră. Să știți că nu ați prezentat defectele și negativele absolut deloc în stupina dumneavoastră. Lucru ceea ce ascunde ceva. Eu nu asta doresc să fac. Eu vreau să învățăm din apicultură și să învățăm unde greșim, pentru că nimeni nu s-a născut învățat sau expert în ale apiculturii. Unii de la alții învățăm noi apicultorii. Așa că pe viitor v-aș ruga să fiți sinceri cu dumneavoastră. Despre asta este vorba. Să fiți sinceri. Și atunci, dacă e sincer cu tine, cu siguranță vei avea de câștigat în apicultură și nu numai în apicultură, în viața de zi cu zi. Vreau să mulțumesc celor care și-au adus acolo aportul și au explicat cauza prin care s-a produs mortalitatea la albine. Iar celorlalți le doresc sănătate, roiuri multe și albine sănătoase și lor și nouă. Pentru că aceasta înseamnă să ne respectăm umanitatea din noi. Dragii mei, până data viitoare, la un nou video, fie cu o pățanie sau fie cu mai mult, vă doresc tuturor să aveți sănătate, bucurie și albine multe și frumoase. Vă salut!